Modifica faza, ce crezi? Nu știu, eu... Am intrat cu aia. Vreau. Hai mă, ridică-mă! Mamă, nu mai țipa, pune-te pe mut. Hai că mă duc pe pizde. Pune-te pe mut, că ăsta a putut... Eu te cred, eu când mi-am făcut caracterul, nici măcar nu m-am atins de chestia cu fața. Frăs. Bă, eu știam că poate să-ți facă act de handicap, ceva de genul. Probabil. Hai, da, hai. Uite cum ți l-a tras. Vezi că arată mult mai bine arată. Să împac pula. Știi cum arată acum? Cum vrei să ți-l creezi tu prima dată?